dar grâul rar cerească învățătură, că fără duh încearcă slujitorul prin firea lui să sfătuie poporul, că nu-i păcat, aceasta e culoarea la boabele ce spline de rugină, astfel lărgind și poarta și cărarea, să poată trece toată adunarea. Și uită de cei astăzi cu grădina și holdele pe atâtea continente, s-au înmulțit nespus de mult neghina, căci chipul lumii luptă cu lumina, iar Duhul Sfânt schimbat e pe talente. Neghină ești și când strântezi cărarea și prea smerit te dai pe din afară, și tot neghină ești și când hulești cezarul, neghină ești și când e gălăgie și strigă-te din firea pământească, aceea nu-ți proroci ca și Ilie, când nu se simte nicio bucurie, aceea-i fire, fire omenească. Neghină este tot ce-i cu negreală, dar cel mai negru bob e necredința. Așa se întâmplă când semănătorii de vântul rece deseori le este teamă și se ascund când se arată zorii. O, de-ar asculta acum predicatorii că Dumnezeu la lucru sfânt îi cheamă, că semănând cu lacrimi și durere îi se cera cu mare bucurie, iar de e slab El îți va da putere, căci Dumnezeu viața ta o cere. Opriți-vă de-a mai să de neghină, voi lucrători în lanul mântuirii. Curând stăpânul o să vină, să smulgă bruiania cea străină. Îngerii din cer vor face curățirea, dar mai înainte va fi pregătirea ca să rămână grâul fără de neghină peste pământ cădeaba strântorare și prigonir și vântul ca furtună. Cei ce sunt în adunare vor fi aleși prin încercare ca să rămână grâul fără de neghină. Atunci se va face deosebirea și se va ști adevărata față. Cine a slujit cu adevărat iubirea, prin încercări trăind neprihănirea, nu va rămâne o boabă de neghină. Și cei neghină va fi la un loc, căci îngerii din cer o vor desparte, ce e pentru rai și ce e pentru foc. Atunci neghina se va arde în foc, secerișul iată-l se arată, întoarce-te să ți se ierte vina. Ești greu curat, pune-ți întrebarea, popor ales ce Domnul te iubește, îndreaptă-ți astăzi starea. O, fă-ne, Doamne, grâul mântuirii, să nu mai fie nimeni a neghină. Revarsă azi puterea înnoirii, prin Duhul Sfânt flacăra iubirii, ne dă la toți